Bună ziua! Un copil este mutilat în teleurma. O femeie este ucisă de câini. Un copil acum câțiva ani, 5 sau 6, este ucis de câini. N-ar fi mai bine ca toți câinii vagabonzi să-i luăm și să-i băgăm în Parlament? Pentru că e prea multă nesimțire, prea multă indiferență. Nu să-i muște pe cei vinovați pentru situația aceasta, nu pe cei nevinovați și care nu au nicio vină. Da? Cred că așa ar fi cel mai bine. Pentru că spun asta pentru că cei vinovați sunt parlamentarii, pentru că știau că aici se va ajunge și aceste întâmplări și nu au făcut nimic. Pur și simplu ne-au lăsat. Nu credeți că ar trebui omorâți acei câini pentru că ei se înmulțesc ca șoarecii? Nu vom ajunge să ne fie frică să ieșim din casă cu mâna goală, pentru că acești câini ne vor face ferul sau ne vor omorâ, știți? Ne vor omorâ. Deci cam asta ar trebui făcut. Ori omorâți, ori dacă tot nu vă interesează parlamentarilor, guvernanților, cred că ar trebui să ne unim cu toții și să protestăm în fața Parlamentului. Da? Bine. O zi bună și cam atât am avut de spus. La revedere!